Bună ziua, Doamne ajută tuturor! Astăzi am fost la farmacia Sensiblu și am cumpărat un Nurofen Ultra. Uitați, da? Nurofenul Ultra. Să se focalizeze. Nurofen Ultra, da? Acum o să desfacem această pastilă să vedem ce conține. Da. Deci, după cum vedeți, această pastilă are pe ea se focalizeze un N și cu niște săgeți. Acest N și cu săgețile acestea sunt grafen. Și acum să vă demonstrez, să vă arăt cum putem să vedem că această pastilă conține grafen. Uitați. Să focalizeze mai bine. Uitați. Vedeți? Nu mai are nimic. Și punem acest Nurofen deoparte. Luăm această foaie. Vedeți? Acest N. Și acum avem un magnet. Și să vedeți ce se întâmplă cu acest N. Ia uitați. Vedeți? Ia uitați. Ia uitați. Ia uitați. Vedeți? Ia uitați. Deci această pastilă conține grafen. Cine o înghite, să știți că una la mână se otrăvește, doi la mână se duce în sânge și în creier și nu mai poate fi scos. Acest grafen nu mai poate fi scos din organismul omului. Uitați, vedeți? Vedeți?